Oamenii dorm pe stradă sau în autorulote și merg la serviciu, au loc de muncă. Și au și un cântar cât ai cântări pe lună. Își iau toate lucrurile astea ca nu cumva să vină unul și să-i spargă mașina crezând că are ceva în interior. Ea a fost pe Marte la un moment dat. Da. Și a ajuns în mâinile tale. Primul, din ce știu, n-a fost California, a fost Colorado care a legalizat marihuana. Și asta e un sun dial, un calendar solar. Practic, calendar, e ceas solar. Și ăsta e la fel de halucinogen și îți creează pentru $3-4 gram. Și atunci e mult mai permisibil. Salutare, prieteni, și bine v-am regăsit! Bine ați revenit într-o nouă aventură, bine ați revenit în America, în Los Angeles. Astăzi explorăm orașul, așa că rămâneți până la final, o să fie foarte, foarte interesant. Iar dacă încă nu ați apăsat butonul subscribe de la YouTube, vă rog să o faceți pentru că este gratis, iar pe mine mă ajută foarte, foarte mult să creez conținut în continuare. Suntem în cartier, la căsuța noastră pe care ați văzut-o pe Instagram. Nu o să fim singuri, îl avem lângă noi pe Claudiu, care s-a oferit să ne scoată la o plimbare. Unde mergem? Ce facem? Păi încă n-am stabilit, dar păi pe unde vreți. Noi ne lăsăm pe mâna ta. Suntem, da? Ok. Da. Păi o să vedem și părți mai frumoase din LA. Extraordinar. Beverly Hills, Santa Monica, o să urcăm sus la observator, la Griffith și vedem toată panorama orașului. Avem, mai lăsăm și mici secrete, locuri ascunse, frumoase. Și dacă mergem și unde, să arătăm toate plusuri și minusuri, că așa e peste tot. Ok, sună frumos. Haideți la drum și nu uitați să vă lăsați părerile în comentarii. Oamenii de aia au ajuns în stradă în primul și în primul rând, pentru că nu știu să urmeze un program, să aibă o rutină, un job. De cele mai multe ori sunt probleme psihice, probleme de abuz de droguri și când ai vicii, noroc, droguri, jocuri de noroc, droguri, e mereu riști să pierzi totul. Și când pierzi totul, atunci, din păcate, ajungi pe stradă. Sistemul social, într-un fel, după 14 ani aici în America, încurajează sau sunt făcute programele doar de suprafață, cum ar fi un fel de bandaj. Nu se duc la esență, de ce s-a ajuns acolo, nu. Sunt o grămadă fără bani sau fără locuințe sau nu-și permit mâncare. Dați de aici cupoane, ajutor de șomaj, tot felul de ajutoare, dar nu se creează, o analiză. De ce a ajuns omul ăla în situația care e? De ce? Toți ăștia cu venituri mici, care nu-și permit, au asigurare medicală gratis. Noi care mergem la muncă și înțeleg că suntem într-un fel într-o poziție mai favorizată, dar am plecat oarecum de jos și am încercat să construim o carieră, o viață încât să nu ajungem să depindem de astfel de ajutoare. Și noi plătim. Uite, de exemplu, eu plătesc toată familia în jur de $400 pe lună asigurarea medicală și cam acolo e media. Repet, dacă ai venituri mici, totul e gratis. Și eu cu $400 venituri mici ce înseamnă? Sub 35.000 pe an, care, dacă împar la 12 luni, nu știu, 3.000 pe lună. De obicei, persoanele, sau cel puțin în California, e statul cu minimum wage, deci salariul minim cel mai ridicat din America. E $20 în industria asta de fast food și e 15,5 pe oră. Că aici e puțin diferit, e plătit pe oră și e salariul brut. Altă chestie care la început a trebuit să mă adaptez emigrând în America. În România te duci la interviu, negociezi salariul cât e în mână. Nu, aici te duci, ok, te plătim cu atât, în aia tu mai plătești taxe și taxele din America sunt progresive. E foarte stufos. Noi ne facem. E și prin Anglia, prin Spania, dar în România nu e ceva care să fim
neapărat obișnuiți. Ideea că tu cât faci pe an, în funcție de aia atingi anumite praguri și da, dacă până în 35.000 nu plătești taxe sau plătești foarte, foarte puțin, după aia între 35 și 50, nu le mai știu exact unde sunt pragurile, plătești 15%, 20% și cel mai mare prag e undeva la 32, cred că e cel mai mare. Cu cât câștigi mai mult, cu atât plătești mai multe taxe. Da, dar și acolo ai o limită, adică dacă e să câștigi, nu e diferență între 1 milion de euro și 2 milioane de euro în taxe. Nu, adică da, cel mai mare prag cred că e 160.000 sau okay. Sigur, pragul, adică eu dacă fac, să zic, 100.000, eu primii 35.000 plătesc procentul ăla, după aia următorii plătesc. De ce? Am înțeles. Deci nu plătești, dacă tu faci 120.000, tu nu plătești 32% pe toți 120.000. Nu, tu plătești ce faci de la pragul de 32, care mi se pare foarte corect. Adică la început aveam impresia că acum dacă fac mai mulți bani trebuie să plătesc mai mult taxe. Și problema oamenilor străzii, homeless-ului este, cel puțin în California, dar în toate orașele, în Chicago, New York, mai ales după COVID a devenit destul de mare. E parte din păcate și a politicului, e un cumul de factori, cred. Da, categoric. De exemplu, istoric, da, primul stat care, relativ la homeless, da, la oamenii străzii, la început am crezut, că cei mai mulți, cam 50% din toți sunt în California și am zis, cred că din cauza că vremea e faină, știi, nu îngheață prin New York sau prin astea. Dar văzusem la un moment dat un sondaj așa online și vremea era undeva pe 3, pe 4. Primul e cât reprezintă infracționalitate gramele de droguri care le poți avea la tine. Adică California e mai libertină, da? Și aici, dacă ai până nu știu câte grame, e doar infracțiune, nu e e contravenție, nu e infracțiune. Și asta, mai ales primul din ce știu, n-a fost California, a fost Colorado care a legalizat marihuana. Dar după ce s-a legalizat, tot așa a fost un flux de homeless, de persoane fără de da. Că înainte, îți dai seama, și pentru un gram făceai 50 ani pușcărie, dar chestiile astea, faptul că, repet, majoritatea de pe străzi sunt, din păcate, sub influența acestor droguri. Și vezi, și cu Trump, de ce e acum destul de pornit împotriva lor, e datorită noului ăsta drog, fetanolul sau cum e, care gândește. Deci cocaina, un gram e gen $50 și ăsta e la fel de halucinogen și îți creează pentru $3-4 gramul. Și atunci e mult mai permisibil și practic asta este un război cu tot ce ține criza asta de, dacă vrei să, cum ziceam mai devreme, să pornești de la cauze, trebuie să începi cu chestii mai strict la granițe, să nu intre drogurile așa ușor în țară. Sar de la un subiect la altul. Știu că toată România a fost ofuscată că am ieșit din waiver visa, dar pe perioada lui Biden au apărut o grămadă de clanuri care băgau droguri și ilegal și astea sunt convins că au ajuns pe biroul la Trump sau cine se ocupa de autoritățile competente, și plus și că au cântărit enorm. Au contat, au venit, au promis în campanie că se va lupta contra și dacă România a devenit un risc, înțeleg că până la urmă nu e corect să judeci o țară întreagă sau o populație pe baza la 5%, 10% care fac prostii și cum a fost și în Europa. Ai văzut că, din păcate, cine ajung primii? Cei care fac infracțiuni. Că, până la urmă, ok, ideal ar fi toată lumea să trăim pașnic, să nu fie granițe, utopic.
știm foarte bine că nu toți vin cu intenții bune într-o țară și ca să protejezi acei sau marea majoritate, din păcate, din cauza la ăia 5%, trebuie să fii foarte strict pe anumite chestii. Că tot așa vorbeam cu niște prieteni care sunt împotrivă și că de ce e așa strict. Cu toate că statistic și dacă te uiți pe site-ul la ICE, Da. pe timpul lui Obama, în cei 8 ani de zile, exact, au fost deportați 2,8 milioane. Da, mult mai Dar multe nimeni n-a persoane. zis nimic sau nu. Pentru că poate a făcut-o altfel. Păi nu... da, a făcut-o, știm foarte bine, Obama a fost, din punct de vedere al diplomației, probabil unul din cei mai buni președinți ai Americii. A avut vorbele mereu la el. Asta a fost și public speaker în Chicago, că el a venit din Illinois și avea o carieră de peste 20 de ani de public speaking. Deci asta era terenul lui și normal că a știut. La Trump, da, asta e, el nu știe să fie și nu-l interesează să fie politician și să fie diplomatic. Da, nu, da. el are un mod mai agresiv de a comunica lucrurile. Da, și din ce am văzut, în primul lui mandat au fost sub un milion și acum de-abia am început, nu știu, de-abia a început mandatul lui, nu știu cât, dacă o să ajungă la cei 2,8 milioane care a avut Obama în 4 ani, dar ca fapt divers, că inevitabil ajung și la partea de politică. Am văzut și în România. Ai zis-o foarte bine, mie îmi place, așa zic și eu. Nu știu ce s-a întâmplat în ultimii 10 ani, s-a înrăit lumea. Bă, nu mai poți să... Deci trebuie să fii, cum zic americanii, are you with me or against me? Exact. De ce nu poți să... Sunt chestii care îmi plac la democrați și care nu-mi plac. Sunt chestii care îmi plac la republicani și care nu-mi plac. Adică adică mă consider un om nu neapărat neutru, dar de centru, care apreciază și nu apreciază anumite chestii, dar nu înseamnă, dacă eu, de exemplu, merg la biserică și sunt mai creștin, gata, deja sunt catalogat trămpist. Sau dacă, nu știu ce, respect dreptul pro-choice, gata, ești democrat. Sau, sunt tot felul de opinii și am ajuns la concluzia în care se scrie un 6 pe stradă, pe șosea și se ceartă oamenii că ăla vede 9 pe bună dreptate, eu văd 6 pe bună dreptate. Dar nu știm să ne concentrăm și pe chestiile care ne unesc. Acum, probabil, social media face, televiziunile. Da, cred că amplifică foarte mult. Amplifică enorm. Pentru că lumea eu sunt destul de implicat și în comunitate de aici, din diaspora. Când se ajunge la politică, clar, se înfierbântă spiritele. Dar, 80%, 90% suntem oameni normali, cu joburi, cu educație, cu astea. Și observ când apar discuții, toată lumea se concentrează pe ăia 5% extremiști dintr-o parte și din alta și cataloguează întreaga jumătate pe baza la ce? Deci cum e aici, da? Rednecks ăia de prin Virginia, de prin Tennessee, Alabama și toți, uite acum aici ai Hollywood. Foarte frumoasă zonă. Case scumpe, o să ne plimbăm prin toate zonele. Deci în America zonele de centru e opus față de concepția europeană. Am observat și eu lucrul ăsta, adică arată mult mai frumos periferia decât centru. Da, în America lumea, pentru că în centru ești limitat. Americanul îi place confortul. De asta, fiind o societate de consum, care nu pot să zic că sunt de acord că se risipesc o grămadă de chestii, însă omului îi place să aibă casă mare, frigider mare, dormitoare mari. Și aia nu o să poți să faci în centru unde deja e dezvoltat urbanistic și apartamente mici și astea. Și intenția, cred că de după al doilea război mondial, a fost ca zonele bogate să fie
în afara zonei centrale, pentru că acolo aveai teren mai mult, îți puteai trânti o casă pe gustul tău. Americanului îi place să stea cu fundul în mașină, să meargă până și la un supermarket care e după colț, se urcă în mașină, adică nu o să vezi niciodată un american cu pungi de să vină de la cumpărături cu pungile în mână pe acasă, mergând pe jos. Și pot să zic că, nu știu, mie mi-e dor. Eu când ajung acasă în Bacăul meu, să-l iau la pas, că îl traversez într-o oră și un pic dintr-un capăt în altul. Deci cred că primul lucru fac, mă pornesc la drum să merg pe jos, pentru că exact asta fac și eu. Da, știu că e banal, dar e plăcut, pentru că probabil așa am și crescut. La școală am mers, am copii și trebuie să-i duc la grădiniță cu mașina. O să fie chestii greu de explicat și când o să crească mai mari, dar fiind pasionat de călătorii, o să vreau. Cred că chestia asta, călătoritul, e o educație de 10 ori mai important decât ce înveți la școală. Adică pe noi ne-a schimbat foarte mult. Foarte. Da, e pentru că vezi și uite, americani, încă o chestie, ei nu prea călătoresc. Dacă călătoresc, țin minte că tot sar de la un subiect la altul, dar probabil tu le editezi. Țin minte că când am venit, lucram de 2-3 luni ca dishwasher, că așa am început la un restaurant, și o colegă, eram în pauza din lunch, o colegă americancă era foarte entuziasmată că de-abia aștept, mi-am luat și 2 zile libere, în weekendul ăsta mă duc în Vegas și am așteptat o viață să ajung sau ceva de genul, e călătoria vieții mele. Și eu care geograf și știam că e 4 ore jumate până în Vegas cu mașina și atunci benzina era $2 galonul sau 3 cât mai era. Păi frate, cu $100 te duci și îți îndeplinești acest vis al vieții pe care tu ți l-ai setat. Adică, da, și vezi și prin Europa rar vezi turiști americani, pentru că repet, ei sunt obișnuiți într-un confort și le place să nu facă prea multe eforturi. Și un zbor până în Europa, ori au bani să-și ia locurile alea unde dorm vertical, vertical, orizontal, ori merg undeva mai aproape. Alt aspect e că lumea americană, concepția asta că sunt mai, nu știu, needucați, că vrea să nu folosesc un cuvânt mai jignitor, e și faptul că educația e scumpă în primul rând, dar e o mentalitate în care tu ai făcut 16 ani, 17 ani, trebuie să mergi, să muncești. Nu e ca la noi, părinții își țin copiii până la 30 de ani să facă facultate, o face și pe a doua, face și master, să învețe băiatul, să învețe fata mea, că și cum să zic, plusuri și minusuri. Independenți mai devreme. Da, sunt independenți, nu știu dacă e neapărat latină, europeană, n-au cultura asta a familiei, adică tot așa, la început, țineam minte, aveam o prietenă, era bucuroasă că vin părinții în vizită și am fost la ei, avea o casă destul de mare și era bucuroasă că au găsit un hotel la 5 minute de casa lor pentru părinții ei. Adică chestii care, la început asta e tunelul, urcăm acum am urcat de fapt, mai avem puțin și ajungem la observatorul Griffith și de acolo se vede superb toată orașul, parte din oraș. Probabil vezi doar jumătate cu ochii și revenind la treaba cu americanii, s-au dezvoltat și repet, sunt plusuri și minusuri, adică sunt chestii care mă bucur, îmi plac la cultura americană, sunt chestii care nu îmi plac. Dar plusuri și minusuri sunt peste tot, adică nu există o țară unde să avem doar plusuri. Eu ce am văzut în Australia, cam prea multe plusuri. Nu știu voi care e... Adică, fără să exagerăm, e singura țară de până acum, din toate cele văzute, unde putem spune că
chiar vrem să locuim acolo. Adică e o țară perfectă unde poți să locuiești. Da, Mi se părea scumpă când am ajuns, acum nu se mai pare scumpă după ce am ajuns în America. Da, păi oricum, Diferențele... California e foarte scumpă, deci tot așa, Statele Unite, gândiți-vă că e ca în Uniunea Europeană și chiar dacă voi plecați din California și vă duceți în Utah sau în Nevada, hai că Vegas-ul poate au mulți californieni, da. Te duci în multe state, zici că ești în altă țară, nu simți că ești tot în America. Fiecare, da, cum e făcut statul acesta federal, fiecare stat are regulile lui, legile lui statale și doar anumite chestii de siguranță națională îs controlate de la Washington. Aici și fiecare au un fel de independență. E gândită fain și probabil asta urmărește și Uniunea Europeană să facă, numai că probabil trebuie să treacă mai mult timp, pentru că aici oriunde... zic, e mai greu, e de durată. Da, acum 50 de ani jumate din țări se războiau cu jumate din țări, se urau națiile între ele. Aici, oriunde te duci, I'm proud American, da? Se consideră întâi american și după aia californian din Utah, din statul texan sau din astea. În Europa unde te duci și zici ăsta e european și după aia român, după aia ungur, după aia francez. No, de aici îți spune multe cum e diferența de mentalitate și probabil o să treacă ceva timp încât să... Unii oameni spun că prin acest lucru își pierd identitatea sau țara își pierde identitatea. Da, acum cultural poți să le păstrezi. Depinde. Eu știu ce că înseamnă. Poți să-ți păstrezi. Ce înseamnă, cu ce te încălzește pe tine că ești român, dacă tu tot te duci și lucrezi adică dacă tot te zgârie chestia asta, păi, că până la urmă asta e, nu știu dacă ați văzut, era la un moment dat și pe Facebook treaba aia cu bubble gums. Era un profesor care a explicat imigrația cu bile de gumă și cum muta el. Până la urmă, imigrația, cât pare că da, ajuți oamenii, tu rănești cel mai mult țările alea mici și care trimit emigranți, pentru că de cele mai multe ori, cine pleacă din țările alea? Pleacă tot oamenii mai capabili, care ar putea, dacă ar rămâne în țara lor, să schimbe și să ajungă din urmă restul țărilor. Da, practic, țările pierd o mare parte din forța de muncă. Dar nu numai forța de muncă, și oameni intelectuali și care ar putea schimba, care ar putea crea business-uri de succes, care ar intra poate și în politică, să vină că peste tot, te uiți și în America Latină, sau în țările africane, ce potențial au numai că la putere sunt tot corupți și cei care pot schimbe ceva pleacă. Aici vremea e tot așa, sunt mai multe locuri. Dimineața e primăvară, la prânz e vară și seara e toamnă, adică... Văd aici e ceva mai răcoare, foarte bine. Da, e puțin mai sus. Am parcat, acum mergem spre observator. Cum am zis, e intrarea liberă, doar trebuie plătit parcare. Se vede panorama și la fel a orașului și poți să vezi un observator super fain, detaliat și au și show-uri pe cupolă. Dacă vreți putem să luăm unul, sunt de vreo jumătate de oră. Se vede semnul Hollywood. Nu poți să conduci până acolo cu mașina, dar poți să faci drumeții, hike. Iar în depărtare e ceață sau e poluare ceea ce se vede acolo? Acum cred că e doar briza asta marină. Coasta de vest a Americii, de ce nu este umedă? Pentru că este curentul rece al Alaskei, care vine din Alaska, coboară pe toată coasta și încă, de exemplu, Oceanul Pacific, pe partea asta, e cu 10 grade mai rece decât Atlanticul. Care Atlanticul are invers. Are curentul Golfului din Marea Caraibilor și Golful Mexicului, sau Gulf of America, cum mai nou schimbat, și urcă spre nord, practic trece de coasta de est și ajunge chiar până în Marea Britanie. Și aici, fiind curent rece, nu este umiditate și vegetația este
foarte apropiată ca sudul Spaniei, e un fel de mediteraneană, semi-deșertică, vegetație verde, o să vedeți de la ocean până la un 20 de mile maxim. După aia urmează deșert și o să-l vedeți probabil dacă vă îndreptați spre Vegas. Nu ne-a spus de cât timp sunteți aici în America, de unde sunteți, din România? Și în România sunt din Bacău. Ultima parte am stat în Iași, acolo am terminat facultatea de geografie la Alexandru Ioan Cuza. Apoi în 2010 am fost, așa am ajuns cu loteria vizelor, am fost selectat și în 2011, în februarie, am aterizat aici în San Diego, m-am mutat. 14 ani de zile, e ceva. Încă mă consider român în America, dar mie îmi place să iau ce-i frumos din ambele lumi. Chiar îți comentam și la unul din bloguri. Diaspora din America. Fratele meu a stat o bună perioadă în Anglia, ești cetățean britanic, acum e în Spania și m-am vizitat de multe ori aici în America, în Canada. Diaspora, de exemplu, te întâlnești pe stradă sau aici pe cineva care vorbește românește, imediat intri în discuție, ce faci, de unde ești, adică ești dispus că ai întâlnit un român. În Europa, când mergeam la fratele meu prin Londra sau și prin Italia, când auzeai românește, traversai strada sau mergeai în direcția opusă. E puțin diferit. Aici suntem probabil mai puțini, e și distanța mai mare de casă sau? Eu cred că aici au fost importate sau cine a emigrat aici, practic, fiind mai greu, trebuie să fii selectat pe baza cel puțin în Canada și aici, vii profesional pe meserii, pe educație, și probabil procentual nivelul de educație din diaspora Americii și Canada e mai ridicat decât cel și nu din Europa, fără să jignești pe nimeni, pur și simplu, sau cel puțin, poți să explici, aici ai din mediul urban mai prezent, foarte puțin din mediul rural emigrează așa departe. Din mediul rural în Europa le e mai la îndemână. Uite, acolo e downtown unde ai fost acum câteva zile, asta e downtown LA. Acolo am filmat protestele zilele trecute. O să revenim, o să mergem din nou acolo. Apoi, în depărtare, clădirile mai negre e Beverly Hills, zona financiară a Beverly Hills, zona centrală. Puțin mai departe deja e Santa Monica și acolo ar trebui să vedem oceanul într-o zi cu vizibilitate mai bună. Dar, că mă întrebai mai devreme, e un mix și de poluare și briza asta marină care deci aproape în fiecare zi blochează din vizibilitatea de a vedea oceanul. Spre după amiază sau unele zile, dar niciodată nu e garantat că vezi oceanul. Sunt zile și zile. Cred că mă așteptam să văd mai mulți zgârienori. Predomină casele, așa la prima vedere. Da, deci tipul de zgârienori o să-l vezi doar în New York. Peste tot, în orașele americane, zona centrală e de zgârienori. Cum am zis, americanul îi place să aibă proprietăți mari, rezidențe, case, puțină curte. Faptul că, până la urmă, o istorie destul de nouă, au spațiu, au teren. Exact. Acum încep să se lovească de anumite restricții, că nu mai au unde să se extindă, dar când au început să dezvolte orașele astea, au avut teren să se extindă și n-au fost strâmtorați ca în orașele europene să facă un plan urbanistic pe etaje. Cam așa, tot ce ține, cu excepția New Yorkului, cam așa e tipologia orașului. O să vezi o zonă de downtown, dacă se mai face o zonă financiară, ceva de birouri, bănci, acolo o să mai vezi alte blocuri înalte. Deci, uite, cum vă ziceam, monstru de oraș. Deci voi ce vedeți cu ochii, probabil de jumătate din suprafața. Cu toate că, da, LA-ul propriu zis, ca zip code, că până la urmă Beverly Hills, Santa Monica, Long Beach, că orașul Los Angeles nu are deschidere la ocean. Portul cel mare al orașului e Long Beach. Cam cât de departe este de centru Long Beach? Exact, cam unde se termină orizontul.
fără trafic în jumătate de oră, 40 de minute ajungi. Asta înseamnă 30 de mile, da. Nu. Încă, cum v-am zis, suntem într-o climă semi-deșertică. În timpul zilei sunt perioade unde se ajunge și la 40 de grade zi după zi. Și fiind într-o depresiune, într-o vale, e mult, adică se simte disconfortul termic. Văd foarte mulți care vin pe jos să fac drumeții. Este și sărbătoare astăzi, este duminică. Sau sunt turiști, toți sunt turiști? Nu, ăștia sunt localnici. Turiștii de obicei vin cu tururi organizate? Timp, sau? Da. Sunt și tururi, ați văzut, sunt autocare care trag. Da. Și tot ce vezi aici sunt Hollywood Hills, da? Unde stau majoritatea actorilor, cei care lucrează și în spate, unde era semnul Hollywood, practic studiourile de filmare Paramount, Universal, sunt în spatele muntelui Hollywood. Acolo sus e un telescop real, dacă vrei să mergem sus, să intri. Da, în zona aia Pasadena, pentru iubitorii fotbalului, Pasadena a însemnat un campionat mondial reușit. De succes. Am bătut Columbia și Argentina pe stadionul Rose Bowl. Acum a devenit destul de... Încă sunt meciuri, au fost meciuri acum cu campionatul ăsta al cluburilor, care se desfășoară în momentul ăsta. Stadionul nu mai e așa modern, s-au construit altele. Adică campionatul mondial care va fi la anul nu va juca pe Rose Bowl, că e considerat deja un stadion învechit. Noi am venit cumva prin spate, asta e intrarea. Aici ai un pendul care într-un fel explică rotația Pământului în jurul axului lui. Aici avem tabelul lui Mendeleev cu o mostră în fiecare material. Sunt mostre de meteoriți, poți să pui mâna. Ăsta l-au recuperat de undeva de prin Arizona. 122 de kilograme. Este un fragment. Bucata totală a avut undeva la 30 de tone. Aici am un meteorit din fier. Uite aici, dacă vrei să 50.000 de ani. Să atingi o rocă din Marte și de pe Lună. Aia a fost pe Marte la un moment dat. Da. Și a ajuns în mâinile tale. Uite, asta, dacă ajungeți în Arizona, e șmecher. E cel mai conservat crater de meteorit de pe planetă, fiind în deșert, nu având vegetație. Ca aia, și în primul rând, prin Siberia am înțeles că sunt imense niște cratere, dar faptul că e pădure, vegetație, pădure, de-abia le da, observi, da, mai... și au și un cântar cât ai cântări pe lună, numai că e în pounds, livre americane, doar că în pounds. Deci ai 40... Nu, 30. Sau 30, ia să vedem cât e în kilograme. Trebuie să fie undeva la 15 kg. 15? Hai să vedem, Andreea. Asta e Pământul. Diferențe colosale, aș putea spune. Da. Și uite, și Marte e jumătate cât. Da, Mercur nu mai spunem. Este foarte mică, mă gândesc cum o fi Pluto. Dacă Mercurul e atât de mic. Păi Pluto cred că au scos-o, că nu mai, ai văzut că de vreo 7-8 ani nu mai e considerată planetă. Uite aici unde e Soarele. Nu e nici măcar Soarele în centru galaxiei. Uite punctul ăla roșu, acolo suntem în galaxia Milky Way. Acolo e galaxia noastră. Asta toată e galaxia, și ăla e Soarele. Acolo e Soarele, da. Ar fi frumos să putem călători în universul ăsta. Pentru mine ar fi extraordinar să merg să fac vloguri de pe Marte. Aha, da. Ai văzut, acum vrem să colonizăm Marte. Eu cred că o să se întâmple la un moment dat, dar noi nu... Se întâmple din punct de vedere al riscului să fie asteroizi, că unul din argumente e ok, să avem o a doua planetă în caz de vine... Planeta de rezervă. Da, dar până la urmă riscul, din ce am înțeles, pe Marte e nu știu de câte zeci de ori mai mare să vină acel asteroid. Plus că e și planeta mai mică, n-are atmosferă, deci până și alea mici, dacă construiești ceva acolo, bănuiesc că trebuie și subteran sau și alea mici. Îți distruge orice, investești miliarde de dolari să construiești ceva acolo și trebuie să... Oricum mă depășește subiectul, dar sunt de părere că ar trebui să avem grijă de ce avem. Exact. Întâi să demonstrăm că putem avea grijă de planeta noastră și apoi... Deci asta este intrarea principală, eh? Vrei să mai facem un tur? Nu, e ok. Ați făcut o idee, oricum o să ne mai oprim și la alte panorame. Asta iarăși e o reprezentanță a distanței, la scală. Soarele, Mercur, Venus,
planeta și după aia să vezi cât de departe sunt celelalte planete. Da, sunt... Pe oricum, am trimis Voyager și alea, nu știu câte, vreo 14 ani au durat să ajungă la Jupiter. Oricum, sunt distanțe imense. Da, din ce în ce mai mare, văd. Și asta e un sundial, un calendar solar. Practic, calendar, e ceas solar. Practic, vezi cât e ceasul acum. Iar intrăm în politică, nu știu cât o să filtrezi tu, da? Și în România, suveranismul cu Europa. Da, la fel, toată lumea se panichează, dar și știrile imediat, că dacă iese Simion trebuie să vorbim rusă, trebuie să vorbim... Da, clar, Europa e... Păcat că nu toți înțeleg asta. Europa e cartea câștigătoare. Oricât exact. Și se folosesc de noi, dar în viață nimica nu e gratis. Nu știu de ce lumea e obișnuită ca cineva să fie, că dacă mie mi-e mai greu, altcineva trebuie să aibă grijă să-mi fie mai bine. Da. Nu, ești singurul responsabil și, din păcate crește o societate în care se așteaptă, și mă uit și la tineret, se așteaptă ca guvernul, ca președinții să le facă o viață mai bună și dacă nu iese unul, deja, nu știu, e tare interesant. Mie îmi place o vorbă, probabil toată lumea a auzit-o, alea, știi, timpuri grele creează oameni puternici, și acum suntem unde cele mai bune timpuri, cred că, din istorie, și cine nu recunoaște asta, ori nu informat, ori indiferent, ignorant, dar sunt cele mai bune timpuri, cu războiul de Ucraina și acum aveți Iran și ce mai e prin Africa, tot sunt cele mai ani de pace din istoria omenirii. Da, oameni proști și răi și rasiști, că și aici. Cred că ne lăsăm manipulați mult prea ușor. Și aici intervine din nou educația. Păi da, dar vezi că uite și oameni educați, asta e surprinderea, că observ că și oameni educați stau la masă cu oameni care sunt într-o direcție. Sau nu neapărat că eu n-am o problemă, eu nu vreau să fii republican sau democrat, suveranist sau ăsta. Păi nu, asta e frumusețea, pentru că fiecare poate să își pună punctul de vedere și să fie pe drumul lui. Da, pe mine cel mai mult mă irită, nu este aceeași unitate de măsură. Că uite și aici, da? Că nu e ok să zici de populația afroamericană că să fii rasist, să zici că îți responsabil pentru o grămadă de crime și asta e statistica. 45 sau aproape jumătate din penitenciare sunt de culoare, da? Și ei sunt responsabili 13% din populația Americii. Nu știu dacă s-a mai schimbat în ultimii ani. Oricum e un procent mare, ok. Și pe cealaltă parte de polițiști, că sunt 10% care chiar sunt rasiști și poate abuzează de putere, de aia poți să zici F the pigs, jos cu poliția, adică vezi, nu e aceeași unitate de măsură. Încolo, nu e ok să judeci toată populația pentru 10% care îs ghetto și fac probleme societății, dar dincolo e ok, adică care e logica? Și nu știu, ipocrizia asta la fel, în mai multe domenii, că cu partea de religie sunt și habotnici, sunt extremiști, dar până la urmă valorile religioase, că sunt creștine, că sunt până și din lumea arabă, islamism, au valori sănătoase. Dar nu poți acum să nu mai... Că aici, e și o propagandă așa destul de, nu știu dacă o simt eu sau e impusă, adică cât mai puțin religie, să nu fie menționat religie, să nu, și sărbătoarea, Crăciunul începe, au venit acum Trump să zică că iar putem spune Merry Christmas, că a fost o perioadă în care nu prea puteai, adică nu că între prieteni și astea, noi românii spuneam oricum Crăciun fericit sau Paște fericit, dar când erai în public era Happy Holidays, nu mai era vorba despre Merry Christmas sau
Da, repet, partea asta de religie, că probabil religia este împotriva la gay, împotriva la multe alte chestii ce ține și de partea ca altă, iar e împărțită lumea în două, pro-choice și pro-life. Sunt argumente și de o parte și de alta. Cum ziceam și mai devreme, te cataloguează. Dacă ai o părere dintr-o parte, exact. Imediat nu te lasă ți-au pus eticheta și... Asta e societatea care urmează să se contureze. În România mergeți des? Când a fost ultima dată când ați fost? Am fost anul trecut de 2 ori, o dată cu familia și o dată singur. Făceau ai mei, au avut aniversarea de 40 de ani și apoi ne-am dus. Am venit eu, fratele meu și chiar ne-am plimbat prin Roma, am zburat direct în Bacău și de acolo am făcut și o excursie. Cu COVID-ul a fost o pauză mai lungă, dar așa la 2-3 ani încercăm să ajungem. Acum cu copiii încercăm să, chiar dacă e mai greu, totuși să mai bucure. Și bunicii că oricum vin, adică îi aducem și chiar acum au plecat marți, au plecat ai mei, o stau vreo 3 luni. Familia oricum, ori mergem noi, dar vin ei și stau, mai ales în perioada de iarnă, la noi încă e frumoasă vremea. Prima dată când am venit în state, am venit cu programul ăla de studenți J1, Work and Travel și am fost în New York, dar upstate, nu în New York City. Și mi-a prins bine, am găsit și un al doilea job. Țin minte că am venit cu bani de acasă și economia Americii, că studenții vin și lucrează pe minimum, nu mai știu cât era acolo, $7, $8. Plus am mai găsit ceva în construcție, am mai găsit ceva la un bălci acolo, la orașul local și am vizitat și New York, am vizitat Cascada Niagara și am reușit să pun și deoparte, țin minte, anul ăla am avut bani de facultate, am trăit ce am salvat vara aia în 3 luni. Da. Și mă uit, acum încă este programul. Eu fiind implicat, adică chiar sunt admin la grupul de Facebook Români în San Diego. M-am mutat mai departe de San Diego, dar înainte mulți studenți vineau, lucrau, îi contactam, că aveam timp, îi luam și de la aeroport și încercam să se ajut, că o mare problemă și încă a rămas, nimeni nu o schimbă, e că e greu să găsești cazare și toți sunt fermecați. Că acum mulți zic că nu e pentru bani, nu mai vin pentru bani ca work and travel, vin pentru experiență și pentru experiență total merită. Doar că aleg gen California, gen New York și acolo chiar e super complicat să-ți găsești cazare, că sistemul aici în America nu e ca în România. L-ai sunat pe proprietar, te-ai înțeles cu el, l-ai dat palma și ai luat cheile. Nu, aici e un fel de, bun, eu închiriez proprietatea, se aplică 10-20 de oameni și îți face background check, fel de cazier, cum îți verifică venitul, îți verifică una alta și după aia proprietarul alege care crede că e cea mai bună opțiune și efectiv au probleme să găsească și dacă ei aleg un job fără cazare, că sunt joburi în care angajatorul le oferă și cazare și eu aș recomanda la studenți să aleagă un job cu cazare, pentru că, primul rând, scăpați de acest risc și stres. Că, îți dai seama, zbori atâtea ore și tu vrei să ai liniștea și ei încep să se panicheze, că încep să caute și cum găsesc, cei care vin în San Diego, în România, în San Diego și postează. Unii mai au o cameră liberă, bunăvoința să mai ia, că, repet, tu dacă n-ai istoric, tu dacă n-ai... ei pleacă de la premiza că, nu știm cine e persoana asta și... Nu știm dacă o să primim banii sau dacă... pentru că aici legea e în felul următor. Tu dacă nu plătești chirie, adică dacă chiriașul tău, tu nu te duci cu mușchiul și cu băta și îl scoți afară. Nu, tu trebuie să te duci în judecată și trebuie cu proces cu deviză de la judecător, te duci la poliție și poliția vine și îl dă afară. Și asta poate să dureze 4-5 luni.
banca, dacă tu încă ai chirie, ai credit, banca nu te așteaptă, nu interesează că tu că nu ți-o plătit chiriașul și toată lumea fuge așa. Deci, și de asta zic că în momentul în care tu cauți cazare, vin ca student, mai ales când ești tânăr, lumea deja că vede acolo data nașterii. Deja unde studenții de obicei fac petreceri, chiar dacă că mulți nu înțeleg, nici nu știu de program ce sunt, nici habar n-am, că de multe ori, cum am zis, americanii necălătorind, interesându-se așa neapărat de partea asta externă a țării, dacă întrebi, nu știu unde e România pe hartă. Repet, nu e neapărat că sunt needucați, pur și simplu nu consider o informație care e utilă sau asta. Da. Nu era chestia aia, să știm cultură generală. Eu țin minte, mie totdeauna m-a plăcut, aveam arborile lumii, colecționam, eram foarte implicat. Așa, dar aici, efectiv, noutăți. Și când am venit la început, că am câștigat, eu traduceam din românește, lottery, Visa Lottery. Și americanii, cum ai câștigat la loterie? Nu, este o viză și, nu știu, ok, nu știam asta. Deci, efectiv, e doar că nu, cum ai zis tu, perfect ai zis-o, nu e informație utilă, nu neapărat că e într-un fel stereotipul ăsta că americanii ar fi mai needucați, mai astea. Ei pun accent și pe alte chestii, da? Revenind la studenți, 100% le-aș recomanda, chiar dacă e plătit cu $1, 2, 3 mai puțin, cazarea, să ai un acoperiș deasupra capului, îți dă confortul ăla să cauți un al doilea job, să fii liniștit și să te bucuri, că efectiv vrei să te bucuri de vara asta, nu să ai stres maxim de la început. Iar dacă ai un istoric negativ, șansele ca tu să aproape de zero. Da, și alt motiv când ajungi pe străzi, pentru că efectiv nu-ți permiți clar să te califici să-ți iei o casă și la chirie nu-ți permiți nu ești aprobat de nimeni, trebuie să găsești. Chiar dacă lucrezi, chiar dacă ai loc de muncă, nu contează, nu? De obicei, cine are loc de muncă stabil sau e în clasa de mijloc, sunt responsabil, își plătesc credit cardurile, își plătesc. Da, întreb pentru că am auzit multe situații în care oamenii dorm pe stradă sau în autorulote și merg la serviciu, au loc de muncă. Da, nu știu dacă e un procent așa mare, am văzut și eu cazuri. În Bay Area, în San Francisco, că acolo cu mei un apartament cu un dormitor, cred că e și 4.000, cel puțin înainte de COVID. După COVID, când majoritatea lucrează de acasă, au început să se mute prin zone mai ieftine și dacă ajungeți în San Francisco o să vedeți că zona tot așa de downtown e tot deplorabilă, depresivă, adică nu știu dacă s-a mai schimbat, dar la momentul ăsta spargeri de mașini, efectiv lumea își lasă geamurile jos la mașini și închid sau nici nu o închid, își iau toate lucrurile, lasă ca nu cumva să vină unul și să-i spargă mașina crezând că are ceva în interior. Adică lasă deschis, intră, te uiți. Deschide geamul, lasă, că îți dai seama că și tu dacă, aici nu știu, s-o schimba cred că și în România, dar aici ai asigurare, dar tu dacă deschizi foarte multe cazuri, ți-ai stricat geamul, că aia, când reînnoiești polița, ei văd, tu ești un risc mare și atunci se dublează, se triplează. Mai ales dacă ai avut un accident și asta, ăla măcar pentru aia ai asigurare, dar pentru un geam spart și de multe ori lumea își repară din banii lor ca să nu afecteze istoricul. Să nu crească prețul asigurării. Da, uite, aici suntem în Hollywood Hills, să semne acolo sus. Da, toată zona asta, vedeți, când sunt dealuri, e și vegetația mai verde, mai luxuriantă, aerul clar nu mai e așa, e răcoros și proprietăți mai scumpe.